Oh, ce bine este! Bun! Goat Simulator, partea a doua. Să vedem ce mai facem astăzi. Papa, stai că nici n-am intrat în joc. Așa. Acum intrăm în joc și să vedem ce facem. Da. Mai întâi o să ne facem struțul magic, Illuminatos, sper că tosos. Ce? Easy. Fac questo, du-te încolo. I, nu știu să fac I, așa că luăm struțul magic. Tu nu pleacă de aici, vino cu mine, am o treabă foarte importantă. Bine că se filmează, că am spus că nu se filmează. Am o treabă foarte importantă. Uite, asta este din backroom. Ma, tu de unde ești? Tu de unde ești? Tu de unde ești? Mă preferez că sunt Spider-Man. N-am murit. N-am murit. Sunt în viață. A bubuit struțul. Da. Tu ești la închisoare, vino înapoi la închisoare. A bubuit mașina. Nu vreau cutia e mizerabilă. Am o treabă importantă. Vino cu mine. Te-ai jucat în grare. Bravo. Căpriță. Mergem cu struțul. Mașinuță. Bum, bum, bum. Da. Și tu, mașinuță. Tu nu fugi. Dacă vreau să vă măritați, am mai zis. N-ai voie. Nici tu n-ai voie. N-ai voie. Tu să te operezi la zona sensibilă a bărbaților. Și tu să vii să fii călcată de mașină. Așa, bun. Călcată, nu fugi de mine, știu la fel. La vină de aici. Du-te încolo. Voi cu trenul, nu trenule, nu trenul. Hai să vedem. Cât îmi vine trenul, vă dau un picior în cap. No ochi, retro. Magical. Domnișoară, nu mai dansa, să vă fac înghețată. Carne de om. Bă, dar domnișoara nu vrea să vină. Vino cu mine. Tren. A venit trenul. Trenul din Franța și eu nu știu franceză. M-a făcut care e tocată de... Bine, hai să ne jucăm fotbal din nou. Din nou. Bă, s-a răsturnat mașina. Ui. Zboară struțul. Bancă! N-a fost bancă. Fuge, doamna albă! Albiță, halviță! Domnișoară, du-te! La struțule! Am venit și eu la petrecere! Nu vă supără pe mine! Sunt decât un struț! Artificii? Nu porni, nu. Am lins artificiul. Bine, am lins. Voi nu dansați niciodată. M-am predicat și eu din scaun. Domnișoară, du-te. Wendela, finger spinner. Până voi vom predica și orice. Du-te în spațiu cosmic și lasă-mă. Bun. Puteți-vă și voi. Nu te mai fugi. Știți ce vreau să faceți ca să luați această căpriță? Mai întâi asta. Deci voi
Așa. Trebuie să vă duceți aici. Înapoi unde vă spawna. Să mă rog, unde... Da. Așa. Aici. Trebuie să ne ducem în turnul ăsta. În turnul ăsta. Da, trebuie să intrăm aici. Și ne teleportează aici. Și apoi trebuie să mergem aici. Să stăm aici. Până când se teleportează. Așa. Și acum îi dă această căpăliță minunată, care spawnează așa, grătărelul dă și mie, mă dați la revedere și am furat grătarul. Bă, ce faceți, mă, fugit, mă, dacă... Ok, mă lasă să repare, nu ne trebuie. Bă, vrea asta m-a duc. Ăla-i Oliver, că nu... Așa, coffee stain, cafeluță, bum, bum. Bun, trebuie să venim aici. Nu, să văd aici. Așa. Și apoi trebuie să spawnați o grămadă de capre din astea până ce vă dă skin, până ce vă face skin-ul. Adică vă face ăsta. Și ăsta, veniți să vedeți ce face. În afară să împiedice de alte lucruri. Ca acum. Uite ce face asta. În afară de explozii. Practic adună lucruri, este absolut inutil. Cel mai bun de aici este struțul. Uite ea. Ați văzut? Ce e minunat! Ne urcăm pe ca struțul Spider-Man, ia uitați, struțul Spider-Man. Ok? Bun. Ăla vorbește la telefon. Dați-mi să mă joc Brawl Stars. Dați-mi și mie să mă joc. De ce nu-mi dați? Pentru asta vă aduc Caiman de Bonita. Nita Bandita. Nu mai dormiți. Nu vreau mâncare pe gratis. Tu faci mâncare pe gratis. Ia vină încoace cu mine. Am o treabă foarte importantă. Zlatan Benetman. Am o treabă importantă. Veniți cu mine. Așa. Am o treabă foarte importantă. Și anume, nu fugiți înapoi. Mami, tu o chem pe mami, nu mai este cu tine. Te prind de grup. S-a gliciuit struțul. Haide, veniți să vă ducem de tată. Voi vreți mâncare? Ba nu. Voi vreți mâncare pe gratis, kebab pe gratis, shawarma pe gratis. Ei, atunci du-te acolo și dormi liniștit. Acolo. Așa. Am cu sarcarme. Bă, dar tu ce rădești cu papul de tată, tu ce dansezi? Tatăl bucuriei. Tu nu vrei mâncare, du-te acolo că te lovesc. Te torturezi. Nu te. Hai să ligem. Asta e de basket, asta nu e de fotbal în niciun fel și niciun fel. Hai să mergem să notăm. Picioarele mele și din plastic. Ciocă sparte. Cioacă sparte. Dar mă îngheață? Am uitat. La revedere, să înghețăm. Uite! Care bal făcută? Ce să zicem? Wall jump 2 times on things. Adică așa.
pe alte lucruri. Ok. Am înțeles. Așa. Gata, am făcut quest-ul. Am făcut quest-ul. Acum dau bani. Nu mai aveți scaun. Haha. Vă calc în picioare. Utaci tu, urâtania pământului. Urâtanie! Urâtanie! N-ai voie. Voi tot v-ați adunat tu la cine ții? Atât a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă vreți să dați un like și un subscribe. Dacă nu, pur și simplu vă place. La revedere!